Capitolul 5. Scara vieții. Julia se trezi îndată ce răsări soarele, nerăbdătoare să poată picta. Paleta primită de la zâna artelor era formată din toate culorile expresive ale curcubeului, adică exact ceea ce lipsea pe albul imaculat al planetei. Începu așadar să picteze un portal în formă de curcubeu, însoțindu-și gesturile cu gânduri pentru viitor. Așa va arăta viața mea după ce îmi voi fi găsit sinele, o ușă radioasă către o iubire înaltă. Sub arcadă, micuța artistă începu să creioneze conturul poveștii imaginate. Un băiat și o fată se țineau de mână, privind în depărtare spre timpuri necunoscute. Nici măcar ea nu era sigură dacă aceștia erau ea și Michael sau pur și simplu un simbol atotcuprinzător al iubirii. Inima ei era în continuare dispusă să observe semnele pe care îngerii i le-ar fi trimis cu privire la alesul ei, dar părea totuși că aceste semne îi îndreptau atenția către Michael. În timp ce Julia își proiecta încrezătoare realitatea ideală, Michael și Emily se confruntau cu monstrul întunecat. Tocmai când Michael se pregătea să se sacrifice pentru ea, Emily spuse: "Ascultă, Michael, puterea mea de ilotemporean este aceea de a goni forțele răului. Cavalerul tău interior nu mie trebuie să-mi salveze viața, ci ție însuți. Dacă aș reuși să pun mâna pe monstru, sunt aproape sigură că ar muri cu ușurință. Și totuși mă sperie acest gând. De aceea strigam după ajutor." Michael o încurajă pe ilotemporeană cu câteva cuvinte bine alese, așa cum orice fată și-ar dori să audă în momentele grele. Primind bucuroasă susținerea, Emily își înfruntă fricile și păși concentrată spre balaur, cu mâna plină de energia binelui întinsă către el. Când se apropie mai mult, acesta a început să se înalțe, până când se evaporă cu totul, desfășurând treptat în urma sa o scară lungă și misterioasă, cu capătul pierdut în nori și cu balustrada înfășurată în liane înflorite. "Ce scară interesantă!" observă Michael. "Pare să ne ghideze undeva. Am impresia că următoarea etapă a misiunii mele este să urc. Vrei să vii cu mine? Ar fi minunat!" Cei doi începură să urce cu fervoare, discutând despre tot ce le venea în minte, de la pasiuni și interese până la concluzii de viață. Pe măsură ce înaintau, sentimentul nu era că ar fi urcat pe o scară obișnuită, ci aveau mai degrabă senzația că ar crește, trecând odată cu fiecare pas la câte un nou nivel al vieții. "Trebuie să mai cresc pentru a putea locui împreună cu Julia," își aminti Michael concluzia trasă în ziua descoperirii castelului Ilotempore. Continuară atunci să pășească hotărâți. De câteva ori, Emily se împiedică de treptele din ce în ce mai subțiri, fiind salvată de Michael, care reușea să fie atent și la ea în timp ce privea tot înainte spre sinele lui. În cele din urmă, scările începură să pară a duce spre nicăieri, iar Michael obosi și simți cuțitul deznădejdii străpungându-l încet. Însă eroul nu se lăsă influențat de intensitatea experienței, ci alese să se încreadă în puterile cerești, considerând că era imposibil ca drumul să dureze la nesfârșit. Simțea că destinația îl aștepta zâmbitoare. "Ești cel mai puternic cavaler pe care îl cunosc," exclamă Emily. "Sunt convinsă că vei ajunge departe." În acea atmosferă eroică, Michael ar fi putut chiar să-și imagineze o poveste frumoasă alături de Emily, dacă inima lui nu ar fi știut că îngerii scriau în stele destinul lui cu Julia. Pe drumul către regăsirea lor însă, prezența prietenei susținătoare îi dădea lui Michael încredere și motivație să avanseze treaptă cu treaptă până la un potențial capăt. Trecu un timp, poate o oră sau poate o lună, după cum știți, pe Ilotempore timpul este indefinit, și ajunseră pe ultima treaptă
deasupra norilor. Când Michael se pregătea să ceară o indicație de orientare unui înger care ședea pe nori, scara a început să se coboare lent ca un avion în aterizare. În fața lor se deschise un câmp însorit, cu copaci albi din care un vânticel blând și prietenos scotora mii de fulgi. Spre mirarea tânărului explorator, pământul nu mai era alb ca tot restul planetei, ci spectaculos și plin de culoare. Întreg terenul era pictat sub forma unui tablou romantic, care înfățișa doi tineri îndrăgostiți ținându-se de mână. Un curcubeu se arcuia deasupra iubirii lor, adăpostindu-i. Parcă aș fi eu cu Julia, gândi Michael. Chiar dacă Emily îi devenise o prietenă foarte bună, ea îi apăruse în viață cu scopul de a-i releva sinele, iar conexiunea cu partenera sa clarvăzătoare era una cum nu avea să mai găsească vreodată. Michael simți o energie incredibil de familiară venind dinspre acea pictură, dar nu conștientiza ce anume. Faptul că era desenat de însăși Julia, iar personajele într-adevăr erau concepute cu gândul la ei doi. Receptând subtilul joc de energii al acestei scene, Emily spuse: "Eu mi-am îndeplinit rolul, acum te las cu Julia. Călătoria noastră pare a fi sfârșită. Mulțumesc pentru tot și sper să ne mai vedem. A fost plăcerea mea, Emily, pe curând." Se îmbrățișară plin de recunoștință și apoi fata plecă spre casa ei îndepărtată, iar băiatul rămase privind îngândurat tabloul parcă scos dintr-un vas. Capitolul 6. Lupta pentru iubire. Când Julia termină pictura, sufletul ei era atât de bucuros și de împlinit, încât epuizarea nici nu mai conta. Tocmai depășise pragul întoarcerii la sine. I-ar fi plăcut să privească în continuu tabloul, dar în același timp gândul îi era la drumul spre Michael. Trebuia să progreseze în călătoria ei fantastică, nu să stea pe loc între închipuiri. Bună dispoziția îi fu tulburată când auzi pașii cuiva venind hotărât spre ea. Își ridică privirea și dădu cu ochii de nimeni altul decât Gabriel, care începu să o agaseze cu prezența lui mută și conspirativă, specifică celor care au gânduri ascunse. "Spune, ce vrei de la mine?" întrebă ea iritată. Gabriel era ultima persoană pe care ar fi vrut să o vadă în acel moment. Răspunsul lui fu, evident, o lungă tăcere. "Drăguț desen," remarcă el după un timp și privi direct în ochii Juliei, intenționând să domine gândurile fetei conform puterii lui de ilotemporean. În trecut, Julia ar fi roșit și ar fi plecat capul intimidată. Acum însă, după ce Caroline îi dezvăluise taina lui Gabriel, îl privi semeață înapoi. Ceea ce nu știa Gabriel era adevărata natură a relației dintre fata de lângă el și rivalul său. Julia nu numai că se gândea la Michael, dar în primul rând îl părta în suflet. Sufletul este superior minții, iar puterea de ilotemporeană lui Gabriel nu-i permitea să pătrundă chiar atât de adânc. Prin urmare, planul lui nu avea cum să funcționeze. "Ți-ar plăcea să ieșim mâine la o cafea? Am auzit că așa se practică pe planeta ta," o abărătă Gabriel. "Nu beau cafea, mulțumesc." "Preparatele ilotemporene n-au nicio legătură cu ce știi tu. N-ai vrea să încerci?" "Ascultă, Gabriel, nu sunt iubita ta. Nu e cazul să insiști inutil. Nu mă înțelege greșit. Mi-ar plăcea să fim prieteni mai buni și să descoper mai multe părți ascunse ale acestei planete. Dar simt că nu e momentul." Spunând acestea, Julia își luă rămas bun, se întoarse spre copacii angelici și merse până se făcu nevăzută, simțindu-se eliberată din mrejele ilotemporeanului. Fermitatea refuzului ei îi frânse inima băiatului, care își adună tot suflul și cu ochii îndreptați spre cer, strigă un "Nu!" prelung și asurzitor. Reverberațiile strigătului
Reverberațiile strigătului se propagară pe toată suprafața planetei, înfiorându-i pe locuitori. Numai Julia nu se lăsă cuprinsă de panica ce se crease, ci își văzu de drum neînfricată. La puțin timp după despărțirea Juliei de Gabriel, Michael coborâ de pe scară și păși plin de curiozitate pe câmpie. Undeva în apropiere auzi un strigăt prelung care îl tulbură puțin. Însă neliniștea îi fu alungată pe dată de familiaritatea emanată de pictura ce se dezvăluia pe pământ. Trebuia să o găsească pe Julia și presimțea că nu era departe. Înaintă hotărât către direcția de unde venea sunetul, descoperindu-l în scurt timp pe Gabriel mânios și deznădăjduit. Michael nu mai dădu importanță concurenței dintre ei și se interesă compătimitor. Ce s-a întâmplat, Gabriel? Te pot ajuta cu ceva? Nu prea cred. Tocmai m-a respins cea mai frumoasă fată, chiar fata visurilor mele. Te referi cumva la Julia? Sincer să fiu, mă îndoiesc că ești menit pentru ea. Ar fi interesant să aflăm într-un fel sau altul care dintre noi va câștiga dragostea, dar nu văd cum ar decurge un duel pe ilotempore. În loc de răspuns, lui Michael îi se arătă în acel moment o ființă înaripată cu ochi căprui și blânzi, întocmai ca ai Juliei. Dragi băieți, vă aud frământările interioare. Eu sunt zâna arbitru și am venit alături de voi în această etapă mai dificilă a misiunii voastre. În asemenea situații de impas, pe ilotempore are loc așa numitul duel simbolic. Modul de desfășurare nu seamănă deloc cu bătăliile pământești, ci este schimbător în funcție de împrejurări și de trăsăturile fundamentale de caracter ale fiecărui participant. Puterea gândurilor lui Gabriel intră în confruntare cu cavalerismul lui Michael. Fiind ilotemporean, Gabriel era cu siguranță mai puternic. Forța mentală funcționa chiar dacă nu putea atinge sufletul celuilalt băiat. Michael își dădu seama de poziția de inferioritate în care se afla și, uitând pentru o clipă de energia câmpiei pictate ce părea a fi un tainic generator de încredere, săgeata unei frici îi străpunse inima, care aproape îl făcu să se dea bătut. Gata, am pierdut-o pe Julia. Oftă și se lăsă în genunchi pe iarbă. Văzându-l pe Michael atât de copleșit, Gabriel realiză deodată că, în fond, el nici nu avea sentimente adevărate pentru Julia, ci totul decurgea dintr-o ambiție declanșată de un vis. Devenită brusc atât de clară pentru el, această diferență îi schimbă total percepția asupra întregii povești și îl făcu să întindă mâna adversarului cu inima împăcată. Ai câștigat, amice. Julia merită un prieten care să iubească din adâncul ființei lui, așa ca tine. Nu a fost niciodată locul meu între voi. E cazul să mă retrag. Capitolul 7. Corabia îngerilor. După victoria sa în duelul metaforic, Michael se îndepărtă încet de Gabriel până când o voce feminină învăluitoare se auzi fredonând un cântec de dragoste. Sentimentul straniu că l-ar mai fi auzit undeva îl pătrânse pe loc pe tânărul cavaler. Constată apoi că muzica nu provenea de la o ființă cerească, ci de la artista lui preferată din toate timpurile. Julia? Michael! Săria cu bucurie în brațele lui. Cei doi începură să danseze pe o muzică știută doar de ei, iar îngerii dădură drumul unei ploi de fulgi din aripile lor, creând atmosfera unui bal tainic și fermecător. De când se aflau pe ilotempore, aceasta era întâia clipă cu adevărat divină, pe care și-o trăiră din plin. Trecu astfel un timp îndelungat, în care, detașați de tot greul experienței, începură să-și povestească întâmplări din călătoria fiecăruia spre sine. Bineînțeles, gândiseră de multe ori la fel, căci, între timp, frecvența iubirii lor devenise și mai înaltă.
La finalul dansului, printre copaci se ivi cu pași moi o căprioară cu blăniță aurie, care părea a fi mai degrabă companionul unui spirit decât un simplu animal sălbatic. Hai să urmăm direcția ei, spuse Michael. Calcă încet, să nu o speriem. Eu nu cred că e o căprioară obișnuită, care să se teamă de prezența oamenilor. Poate e un semn legat de următorul nostru pas. Julia dădu crezare intuiției lui Michael și împreună se îndreptară precauți spre căprioară. Urmărind cum fugea sprintenă prin labirintul pădurii, aveau certitudinea că nu puteau da greș dacă se lăsau călăuziți de ea. Cunosc drumul acesta, exclamă fata la un moment dat. Cred că ne întoarcem acasă, la palat. Așa era. Destinația la care opri căprioara înainte de a dispărea ca o adiere de vânt era chiar grădina unicornilor. Nu mai avem nimic de făcut. Ar fi momentul să mergem în castel, hotărâ Michael. Nici nu apucaseră bine să iasă din tunelul secret, că o voce inconfundabilă răsună deasupra lor. Julia! Michael! Presupunerea lor mai veche despre arborii de pe cele două planete se adeveri. În copacul din fața palatului veni îngerul din copac de la casa lor pământească. Bine ați venit, dragii mei eroi! Se vede până și din înaltul cerului că v-ați găsit sinele. Vă amintiți desigur că îngerul care v-a sfătuit înainte de plecare v-a promis o surpriză pentru această clipă a regăsirii. Se referea de fapt la întregul vostru viitor. Sunteți acum capabili să vă oferiți lumina celor din jur, iar a dărui este o bucurie absolută și un destin ales. Julia și Michael se lăsară cuprinși de grația aripilor îngerului din copac, având parte de un zbor lin și plăcut. Acesta îi duse până la Oceanul Angelic, singura apă de pe Ilotempore. În port îi aștepta o corabie maestoasă, aurie, decorată cu pietre prețioase. Mult succes în continuare, rege și regina ai luminii, îi binecuvântă îngerul. În acel moment începu o palpitantă călătorie pe apă. Următoarea etapă a aventurilor era trăirea prieteniei mult așteptate, care încet se dovedea a fi ceva mai mult. Îngerul capitan de la cârmă confirmă acest lucru. Întoarcerea la sine este urmată de găsirea iubirii. Nu dură mult însă până când starea de bine se preschimbă într-o ușoară teamă că aveau să dea greș. Din norii de culori sclipitoare porni o ploaie, care semăna inițial cu lacrimile unei ființe din altă dimensiune, dar care, în scurt timp, se prefăcu într-o furtună aprigă și neprietenoasă. Întunericul creat îi făcu pe călători să uite pentru o scurtă bucată de vreme că se aflau pe Ilotempore, iar la orizont se zăreau și câteva fulgere. Oare de ce chiar acum? Făcu Michael cu părere de rău. Julia încercă să se conecteze cu forțele înalte, dar tunetele îi acopereau vocea și rămase cu senzația că nimeni nu o putea auzi. Îngeri, vă rog, fiți de partea noastră. Provocările de dincolo de marele portal nu erau nici pe departe finalizate. Cei doi merseră la adăpost în cabină. Corabia era destul de puternică încât să nu se scufunde și totuși simțeau nevoia să se protejeze. Julia își aminti un detaliu folositor. Știi că suntem lucrători cu lumina? Poate reușim noi să aducem soarele înapoi. Nici nu apucă bine să proceseze cuvintele Juliei, că Michael își însenină ochii. Julia, uită-te pe fereastră! Gândul Juliei nu adusese doar lumina pe cer, dar prin hublou se putea observa acum un imens curcubeu ale cărui culori erau mai strălucitoare decât tot ce văzuseră ei vreodată. Nu semăna cu niciun alt fenomen de pe pământ, dar nici cu un curcubeu din basme, la capătul căruia s-ar fi putut afla un cufăr de comori. Ca în desenul meu, constată Julia. Desenul tău?
Julia îi istorisi prietenului ei totul despre întâlnirea sa cu zona artelor. Apoi află la rândul ei de la Michael despre aventurile lui de pe scară. Întoarcerea la sine era împlinită. Oare cum urma să se manifeste acum iubirea? Cu inimile arzând de curiozitate și atrași de forța misterioasă a peisajului, Michael și Julia ieșiră pe punte. La puțin timp, nava trecu pe sub curcubeu, care nu era nimic altceva decât poarta spre o nouă înțelegere a destinului lor. Capitolul 8. Sfârșitul legendei. Curcubeul iubirii se dovedi a fi calea inversă a inimii înaripate prin care Julia și Michael pășiseră în ziua întâlnirii sufletelor lor. Corabia îi duse astfel înapoi pe pământ, lângă copacul îngerului. Era miez de toamnă. Verdele din jur se preschimba treptat în auriu și ruginiu, iar aerul îi mângâia pe cei doi tineri cu mireasma seară coroasă. Li se părea că petrecuseră mult timp pe Ilotempore. La urma urmei, câte nu trăiseră. Dar atmosfera le aminti de momentul plecării și atunci deveni clar că nu lipsiseră mai mult de o zi. Oare timpul trecea diferit între cele două lumi? Sau să fi fost totul doar o închipuire? Nu chiar. Transformarea lor interioară avusese loc cu adevărat, fie că fusese vis sau realitate. Fiorul maturizării le pătrânsese întreaga ființă, simțeau asta. Încrezători și pregătiți să înfrunte orice ostilitate din partea celorlalți, porniră spre liceu. Abia așteptau să afle cum se va manifesta sinele lor cel nou în relația cu colegii și ce efecte va avea întâlnirea cu ei. Spre uimirea lor, găsiră la intrarea în clasă pe toată lumea privind cu ochii încântați în sus, ca și cum tavanul ar fi ascuns în el toată împărăția cerului. Se comportau de parcă ar fi admirat zborul îngerilor, care de altfel nu se arătau decât celor aleși. Mary, când o văzu pe Julia, se ridică spontan din bancă, cu zâmbetul pe buze. Salut! Ce bine îmi pare să te văd! Abia așteptam să vii. Regret atât de mult felul în care m-am purtat cu tine. Nu te-am crezut, dar ai avut dreptate de la bun început. Îi vezi și tu acum? Da! Azi dimineața am început și noi să-i vedem. Nu știm cum s-a întâmplat, dar sunt minunați. Între cele două fete înflori din nou prietenia, de data aceasta mai aproape de sensul ei adevărat. Atât Julia cât și Michael începură să-și extindă grupul de colegi cu care aveau ce vorbi și cu care puteau fi sinceri. Vă spun eu cum s-a întâmplat. Glăsui un înger din clasă și toți se adunară în jurul lui să-l asculte. Ne aflăm într-o perioadă de tranziție de la o eră la alta. Pentru credința lor puternică, Julia și Michael au fost aleși să viziteze planeta Ilotempore, care în fond se află în interiorul fiecăruia dintre voi. Vizita lor a creat un portal între lumi și tocmai de aceea am început să ne arătăm mai multor oameni. Iar voi, spuse el către Julia și Michael, nu v-ați întors pe vechiul pământ pe care îl știați. Acum se naște noul pământ. Pentru dezvoltarea lui v-au pregătit experiențele de pe planeta noastră. Îndată ce aflară despre Ilotempore, prietenii celor doi începură să pună o mulțime de întrebări despre această călătorie. Poveștile lor făceau timpul să treacă cu viteza luminii. Cea mai fascinată era chiar Mary. Mi-aș dori să merg și eu acolo odată, să văd zânele și corabia. Ai încredere, Mary, va veni și momentul tău, spuse Julia. Fiecăruia îi vine rândul să meargă acolo pentru a-și împlini întoarcerea la sine. Până atunci, v-ar plăcea să-l cunoașteți pe îngerul din copac? Aprăbară entuziaști. Pe măsură ce se apropiau de el, se auzea din ce în ce mai clar o muzică suavă și fermecătoare. Îl găsiră pe înger, înconjurat de mulți alții care îi semănau, formând un cor atât de desăvârșit, încât părea a fi parte dintr-un film pe care oamenii nu l-ar fi putut realiza.
Tinerii se alăturară vocilor din lumea superioară și, surprinzător, se simțiră ca acasă. Și uite așa, Julia și Michael, aducând magia ilotemporeană pe pământ, făcură primul pas în viața cea nouă. Aici începe totul.